Data trecută i-am inserat pacientului nostru 5 implanturi inferior la mandibulă. Astăzi vom insera 6 implanturi la arcada superioară, deoarece dânsul dorește o lucrare definitivă pe implanturi, o lucrare fixă cu care să poate mânca orice. Cum a fost după cele 5 implanturi? Cum v-ați simțit? Fără nicio problemă, m-am simțit bine, ca după o operație, normal. S-a umflat? Nu, Ați luat pastiluțe, ceva? nu, Durere, să înțeleg că nu ați avut postoperator sau ați avut așa un pic? un pic prima zi. Prima zi, atât. Astăzi sunteți pregătiți să inserăm 6 în sus? 6 sus și repede, domn doctor, că stau de ceva timp aici. Tot la fel, tot ca tura trecută le face repede, Repede. da? Ne uităm împreună la radiografie de control după, da? Da? Și a doua Mâine zi... venim ca să punem Ia provizoria. Așa v-am obișnuit, așa facem, Așa da? facem. Mulțumesc frumos. Să dăm drumul la treabă. Da. Am terminat și arcada superioară, repede cum a vrut domnul. Avem 7 implanturi în partea de sus, 5 implanturi în partea de jos. Pacientul nostru are deja lucrările provizorii. În partea de sus avem 2 implanturi angulate pe fiecare parte, deoarece am ocolit sinusurile maxilare pentru a nu face sinus lift și a ancora implanturile într-un os bun. Implanturile sunt lungi, deoarece osul era moale și pe zona aceasta aveam un os dur în care să ancorăm și să avem o stabilitate primară. Ce înseamnă asta? Înseamnă că ne permite să punem lucrarea provizorie imediat după implantare. Din păcate, următoarea etapă nu se va mai putea face repede cum vrea domnul. Va trebui să așteptăm osteointegrarea implantului între 3 și 4 luni de zile, după care putem face lucrările definitive. Lucrările provizorii se pot face imediat după inserarea implanturilor, dar pentru cele definitive este nevoie să așteptăm osteointegrarea acestora. Vă așteptăm la Dentras pentru orice tip de lucrări pe implanturi.